Bun, Am haideți să descoperit vorbim. AirHelp. Da, Este imediat o o să aplicație. apară. Poți să intri pe site, pentru că există și aplicația Exact. prin care îți scanezi. Foarte important, atunci când mergem cu avionul și ne întârzi avionul sau stăm în aeroport mai mult decât ar trebui, există o aplicație care ne ajută să ne recuperăm banii până la 600 de euro. AirHelp a dezvoltat și varianta offline. Îți poți ține tot itinerariul, toate zborurile, absolut, și tu nu trebuie să faci nimic decât să scanezi prin intermediul aplicației, îți face o anumită hartă. Acest site îți generează o hartă și el îți va spune care dintre zborurile a întârziat și câți bani ai de recuperat. Ai văzut că robotul nostru este de acord cu tine la fiecare lucru pe care l-ai spus. Așadar, plecat de la destinația finală, vă spuneam că există și o aplicație. Aceasta este site-ul. Deocamdată este pe iOS, o să fie și pe Android. Site-ul, foarte important, intrați, doar vă ajută să faceți itinerariul.